Salut și eu, am găsit la un nou episod din Ghost of a Tale. Hai să continuăm să vedem ce reușim să facem în episodul de azi. Vom continua cu șorcelul nostru simpatic și vom merge să găsim bucățile alea de costum care ne mai lipsesc, pentru că fără ele nu vom putea completa unele quest-uri mai importante. Nu uitați, dacă vă place acest joculeț și vreți să mai facem și alte episoade, nu uitați să apăsați butonul de like și vom continua. Și hai să mergem cu simpaticul nostru de șoricel și să căutăm locațiile. M-am uitat eu pe o hartă. Cred că asta era. Nu. Dacă nu mă înșel, posibil să fie asta sau asta. Uite, asta e. O locație e undeva aici. Faza e că s-ar putea să ne urmărească băieții ăștia răi. Deci trebuie să avem mare grijă cum mergem. Pe aici, prin zonă, ar trebui să fie un fel de scar, cred. Ia stai așa să mă uit pe hartă. Trebuie să ne uităm constant pe hartă pentru a reuși să ajungem în locația respectivă. No, un pic mai încolo. Dar avem nevoie de costumele astea neapărat. Poarta asta nu merge deschisă? Ba da. Opa, dar ce găsim noi aici? Și iată că am găsit Guard Greaves. Acum am impresia că am tot costumul de la Guardian. Hai să văd dacă l-am pe tot, pentru că dacă l-am pe tot, o să putem să mergem așa îmbrăcați. Și la Face. Bă, mi-a dat o grămadă de viață, ce-i drept. Uitați-vă cum merge! O, Doamne! Uitați-vă la el cum merge! Nu știu dacă e tot, dar nu pot să fug foarte repede, uitați! Și acum, cică, dacă ne întâlnim cu ăștia pe aici, ar trebui să nu ne mai recunoască, cică. Hai să vedem dacă e chiar așa sau dacă nu. Deci eu dacă mă văd acum cu un gardian, cică el o să zică, salut, ce mai faci? Să creadă că suntem prieteni. Ar fi foarte șmecheră chestia asta, dar uitați-vă cam cât de greu merg. Costumul ăsta e bun pentru momentele în care am nevoie să mă strecorp undeva și nu vreau să neapărat să se ia ăștia de mine. Ia uitați-vă. Vedeți? Nici nu știe. Crede că-s de-al lor. Deși am chestia aia pe botic acolo. Ăsta habar n-are. Ok, asta e super tare. Acum, cu ajutorul acestui costum, o să putem să ne strecurăm în momentul în care vine vorba de evadare. Dar până atunci, mai avem nevoie de costumul de pirat întreg. O să vedeți de ce. E un quest mai încolo care necesită neapărat acel costum. Altfel nu o să avem cum să-l facem. Și atunci, din nou, trebuie să folosim harta și să ne uităm la locație. Cred că asta era. Undeva în capăt. Stai așa, eu aș putea să mănânc niște chestiuțe de-astea. Fiți atenți, și acum mi-am mărit stamina și viața foarte tare. Din cauza armurii, acum o să le fie foarte greu dacă cumva e să ne batem. Să fie aproape imposibil să se bată cu mine. Opa, așa. Ușurel, ușurel. Doamne, cum merge. Pune și mersul lui când e plin de armură. E simpatic. Hai să vedem unde suntem. Ne uităm tot pe hartă. De fiecare dată trebuie să folosim harta, pentru că altfel ne pierdem și nu știm unde trebuie să mergem. Iar aici ar trebui să fie o ușă secretă. Ia uitați-o. Câte chestii ascunse. Barrel, e gol. Mai am nevoie și de un sack hood, o să vă arăt acum la quest, dacă mergem la secțiunea de quest. Vedeți aici escape plan disguises și am doar două din trei, deci trebuie să găsim trei pentru și ceilalți doi șoricei, pentru a-i ajuta să scape. Și ce avem noi aici? Hai să vedem. Merg cu armura pe mine în caz că e vreunul pe aici să nu se ia de noi. Ok, unde suntem acum? Ar fi bine dacă ar fi un buton special pentru hartă, dar având în vedere că mă joc de pe controller, un pic mai greu să-mi dau seama. E o scară acolo, fiți atenți. E o scară, dar e apă. Oare mă lasă să cobor în această apă? Nu știu, nu știe șoricelul să nu atâncă. Dar nu e problemă. Ok. Hai, șoricel. Nu poate să sară din cauza la costum. Ok. O să mă îmbrac. O să iau niște haine la vrăjeală, așa. Ca să putem să sărim. Chest? Pirate's Boots. Și acum avem tot costumul de pirat. Asta intră în rol în momentul în care se trebuiască să facem rost de o busolă. O să vedeți mai târziu. Pentru că altfel n-ai cum să treci de secțiunea respectivă. Chest în care e... Asta e Thief's Hat. Eu am nevoie de toate lucrurile de pirat. Asta e de pirat. Pălăria e de pirat. Care mai e de pirat? Pirate's Boots sunt, ok. Am totul de pirat acum? Nici nu știu. Stai puțin, deci asta e de...
Pălărie de pirat. Ăsta e de pirat, da? După aia următorul. Ăsta e ranger. Eu pe care l-am pe mine? L-am pe ăsta. Ăsta e thief. Am nevoie de pirate. Boom. Asta e pirate. După aia. Asta e tot pirate. Asta e pirate belt-ul. Aha. The resembles with famed Captain Powered Cake. Și acum avem... Asta e tot costumul de pirat. Și ăștia o să ne confunde cu un capitan celebru. Și o să reușim să-i fraierim. Așa. O să creadă că suntem un capitan celebru pirat. Și oricelul pirat. Hai să ne umplem și asta de aici. A, e plină. Ok. În regulă. În momentul de față o să suntem deasupra... Lola care face chestia acolo jos. Fierarul ăsta, cum îi zice. Push. Ce face oare ăsta dacă îi dau push? Opa. Aha, ne-a ridicat ăla și s-ar putea să putem să trecem pe acolo. Hai sus, hai sus, hai sus. Opa. Cred că aș putea să sar cumva acolo. Mă gândesc, nu știu. Ah. Fiți atenți că am găsit șmecheria. Ridică ăsta. Îl pui aici. Bum. Bum. Și aici. Putem să sărim în partea asta. Ma. Ma. M-am dus de tot. M-am dus de tot, dar nu o să fie o problemă asta pentru că avem mâncare o grămadă și putem să ne dăm viața la loc. Bă, oricum am făcut rost de aceste două costume și asta e cel mai important. Hai să vorbim cu ăsta. Rolo. A, nu-i convine că am costumul de pirat. Nu-i plac pirații, aparent. Să-mi schimb pălăria. Clothes, pur și simplu îmi schimb în asta. Și cred că acum nu o să mai fie supărat că avem costumul de pirat la noi. Back already. A few things, can you help me solve a puzzle? Aparent nu merge. I need to find a few things. Roses. Nu, am zis locația de la... De la acei trandafiri, știți că erau 9 trandafiri pe care trebuia să-i găsim. Azi, alte informații ne mai dă. Sackwood Hoods, asta mă interesează. Tu, Florence, ia de aici. Ok, hai să ne gândim. Condemned are kept in the jail. Check the chests and standing cupboards around the cells. Deci trebuie să mergem înapoi în închisoare. Pentru că acolo că ar trebui să găsim astea. Go ahead, ask. Ok, înseamnă că o să ne îndreptăm spre închisoare. Să încercăm să găsim. Având în vedere că ăștia patrulează pe aici, o să mă îmbrac în costumul meu de gardian. Și o să ne strecurăm așa, pentru că e cea mai ușoară metodă. Și papuci. Ce altceva mai avem nevoie? Ar trebui să se schimbe în verde dacă eu le-am pus pe toate, dar... Așa. Sunt al tău! Sunt superiorul tău! Gardian! Sfur Batista! ți-a furat Batista! Oh my god. Nu vreau să-mi folosesc nici prea multă mâncare pentru că în momentul în care îmi schimb costumul, îmi taie toată mâncarea aia pe care am folosit-o. Și da, aș putea să fug mai rapid, dar de asemenea mi se pare că irosesc acea mâncare. Și mai degrabă n-aș face asta. Acum, ci că ar trebui să mergem pe aici să vedem, găsim un Sackwood Hood ăla. Prietene, ce faci? Halt! I usually work in different shifts. Ok. Aparent poți să vorbești cu ei. Ăla aproape că m-a depistat. A zis că, ho, cine ești tu? Și am zis că, că lucrez într-o tură diferită. Și de fapt, noi nu lucrăm aici. Noi suntem și oricelul care vrea să scape. Dar ei nu știu asta. Ai rea că nu poți să fugi mai repede de atât. Mai puțin și aici. What the fuck? Nu mi-aduc aminte de zona asta. Acum mi-am dat seama că ne-am întors de unde am venit. E ca un fel de maze, așa. Te poți pierde destul de ușor pe aici. Trebuie să-mi scot o grămadă din armură, pentru că am luat prea multă. Ăsta. Bun. Shit, am lumânarea aia pe cap și mă arde. Chiar dacă o să mă recunoască, mai degrabă iau viteza decât altceva. Trebuie să ne strecurăm mai bine printre ei, dar asta e altceva. Hai să căutăm acele sackhoods, că asta mă interesează. Trebuie să fie pe aici, pe undeva, a zis. Totuși astea le-am verificat și sunt empty.
Să fie una pe care n-am verificat-o. Hornets? Ah, shit. Cred că am găsit, că am descoperit cine știe ce și că încolo era un, da, un Hornets Nest, care mi-a și luat din viață. Băgăm niște mere de-astea și gata, suntem în regulă. Stai să-mi pun eu niște... Oh, shit, m-a văzut! M-a văzut asta! Am să-mi schimb hainele. Dar o să-l... Pot să-l prind pe ăsta acolo? Vreau să văd dacă pot să... Mamă, vreau să încerc asta. Îl atrag aici, îl las să intre, după care noi ne strecurăm afară și îl închid aici. Mamă, cred că merge. Cred că merge. Pa, pa, prietene, ce faci? Mamă, nu mă așteptam la asta. Chiar nu mă așteptam să funcționeze. Ok, ok, sună bine. Acum, ăsta, ce facem cu el? Aș putea să-i atrag pe toți acolo, știi? Să-i fac să intre pe toți înăuntru și pe aia să-i blochez în ușă. Va fi un pic mai dificil, dar... Cât de cât ok. Hai să mergem la broasca asta, să vedem dacă știe ceva. Era o broască pe aici? Ia stai așa. Aici am descoperit... Aoleu, e foarte întunecos. Era broasca de la început, care s-ar putea să știe ceva despre evadarea noastră. I was told you might have a compass. S-ar putea să ai o busolă. Blacksmith-ul mi-a zis că s-ar putea să ai o busolă. Ok. Și busola e a capitanului. Capitanul Powdercake. Și acum vine rolul acelui costum, pentru că ne îmbrăcăm. Ok. Ne îmbrăcăm în capitan. Fiți atenți. Și îl fraierim că suntem capitanul. Să-mi iau ăsta. You can change near to someone. Păi nu sunt chiar aproape de el. După aia vine Pirate's Bell. După aia ce mai vine? Vine. Dă-ți așa o secundă să verific eu dacă totul e în regulă. Totul e perfect. Vreau să-mi pun tot. Deci trebuie să ai costumul întreg și să apară cu verde. Asta ce e? Asta e Pirate's Baldric. Asta așa. Perfect. Și acum suntem capitanul. Suntem capitanul, prietene. Captain! Uite, m-a recunoscut precum capitan. Și că visez? Chiar tu ești? Bineînțeles că sunt eu. Și că nu te-ai schimbat deloc. Dar ceva e diferit despre tine. Par mai micuț. Pentru că stai jos. De asta. Ok. Care era... Oh, shit. Care era cântecul pe care îl cântai? Something, something about mermaids. Mamă, frate, de unde să știu asta? Hai să vedem asta. A mers? That's not the one I'm thinking of. Nu e nici ăla. Heaven in a Bottle. Poți să le încerc pe toate? That's the one! Uite, am reușit, bravo! What is it you need? Vreau, tell me... Tell of open waters... Ne-a dat bani! Ok. Să s-o facem cumva să ne dea busola. Tell me... I suppose I have. Tell me... I must go for well. Păi da, dar totuși cum fac eu rost de busola de la el? Tell me tell of open waters. Ok. Look at the time I should... Nu vreau să plec. And? Nu știu exact cum fac ca să-mi dea busola. Welcome to my cell. Oare mi-a fi dat busola în... Books, misc... Bă, nu cred că mi-a dat-o. Dar nici nu-mi dă opțiunea. Trebuie să open what? Dacă fac așa... Și după aia de look at the time... What happened? The ship was deserted. Poate n-are el... Cred că... cred că știu care e faza. Ok.
Hai să mă uit puțin la quest. Și face autosave automat. Mergem la quests. Și totuși vedeți că eu n-am quest-ul ăsta aici. Dar mai am două, Renown of the Red Ranger și Thieves Renown. Astea sunt două costume pe care nu le-am luat încă. Iar încă mai am nevoie să fac rost de chestia aia. Hai să mergem puțin până la Fierar. Sau cum îi zice, nu știu exact cum îi zice tipul lui ăla. Și să vedem dacă știe el pe unde aș putea să fac rost de un sackhood de ăla. Mă gândesc că poate în castel, că în altă parte nu văd unde. Poate pe aici e ceva? Nu am văzut eu. Avem acest tool. Asta mi-a deschis aici, pur și simplu, chestiuța asta. Deci n-a făcut mare chestie decât să-mi deschid aia. Dar știu, țin minte că parcă mai erau niște inelușe de astea pe care puteam să le învârt. Poate să fie o celulă ascunsă pe care n-am descoperit-o încă. Pe acolo nu putem să ieșim. Oricum nu uitați că jocul ăsta e încă în Early Access. Asta înseamnă că povestea nu e încă terminată. Adică jocul probabil se va termina înainte să putem să finalizăm toată povestea. Dar în momentul care se va finaliza povestea, se va finaliza povestea din versiunea asta a jocului. Vom încheia atunci seria și vom reveni în momentul care bagă povestea nouă. Că va băga continuarea și practic va fi într-un fel, va semăna cu un joc episodic din punctul ăsta de vedere. Ok, bă, nu găsesc sackhood-ul. E bine totuși că am făcut ceva progres în episodul ăsta. Și asta e important, să faci progres. Cred că pot să mă strecor pe aici, da? Și în felul ăsta am și scăpat de ei și ieșim și la suprafață direct. La fix. Hai să mergem uite așa. O să mai fac pușul ăsta, nu mai pot. Ăla de sus o să-și dea seama că e ceva neregulă dacă... Hai să vorbesc cu băieții ăștia. Hey, look, I'm still putting together the disguises. Deci nu mai vrea nimic ăsta și tipul ăsta... Tot la fel, aceeași chestie. Deci la ei nu mai poți să faci nimic. I should go farewell. Ok. Ne strecurăm repede că nu se uită băiatul ăsta. Fugi! Era o zonă acolo sus unde ne-am strecurat noi inițial. Hai să-mi dau jos pălăria că nu o să-i placă lui ăsta și nu o să ne ajute. Și știți că am căzut. Nu știu dacă o să meargă să te urci acolo, da? Rolo? Ok. Roses nu mă interesează. Mă interesează items of clothing. Thief's costume needs a pair of boots. Mă ajută mai mult? I'll mark some places to start from your map. Deci, din cauza că am dat mai mulți bani, ne-am marcat niște locuri unde să ne uităm pe hartă. Hai să vedem. Nu știm încă dacă e exact ce avem nevoie. Aha! Ia uite că ne-am marcat pe hartă locația. Și că ar trebui să fie acolo. Știi ce? Ca să nu mai avem probleme cu ăștia, hai să ne băgăm costumul ăla la alt. Facem bam, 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 bam. Bam. Hai, prietene. Sunt de-al vostru. Promit eu. Mergem pe aici așa, ușurel, ușurel. Bă, o fi aici? Oare? Ar fi culmea să fie aici. Mamă, frate, unde era? Glumești cu mine? What? Uite, vezi? În cele mai ciudate locuri poate să fie ascuns și nici nu-ți dai seama. Da, o să mergem cu deghizările la cei doi. Hai să dacă pot să ajung, cred că pot să ajung direct. Pun niște haine la vrăjeală, ca să putem să ne strecurăm. Și aici, hopa și hopa. No, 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 no. Holy fuck. Ok, aici vom fi în siguranță, așteptăm puțin. Încă mai are aia de metal pe el, dar nu se mișcă greu, se mișcă bine. Opa. Ușor, ușor, îl aștept să urce pe scări pentru că altfel ne va crea probleme. Și până se urcă el pe scări, noi să ne schimbăm și noi pantalonii, că ăștia sunt destul de aiurea.
Că sunt bun, dar mergi, te îngreunează. Și băieți, am deghizările, ce ziceți voi de asta? I'll stash them away. See gusto and... Este... Așa, bun. Zice că totul e în regulă. Și zice că ne poate învăța mai multe chestii. Agility, agilitate. Please show me how. Te învață cum să te arunci de la înălțimi mari fără să mori. At the top of watchtower there's a rat. Ok, știm de șobolanul de sus de pe turn. Ok. We need his spyglass. Are nevoie de un fel de binoclu de-a lui ceva. Să vedem când sunt patrulele. Ok, asta înseamnă că trebuie să mergem la el și să-i furăm binoclu cumva. Steal the key to Silas food locker. Ok. Deci asta trebuie să facem în continuare. Dar oricum, aici se va încheia episodul ăsta. Sper că v-a plăcut. Dacă v-a plăcut, nu uitați să apăsați butonul de like. Și noi ne auzim data viitoare. Pa, pa!